E bine, iată că ne revedem din nou. Sau mă rog, ne auzim. Ceea ce e de bine. De mult timp așteptam să vorbim din nou, iar în acest video am de gând să îmi continui seria pe care am început acum ceva timp, în care discutam despre desene animate care pur și simplu și-au pierdut din valoarea lor. Desene animate incredibile care au fost oarecum distruse. Ba de creatori sau de fanii care pur și simplu și-au pierdut interesul. Acest videoclip trebuia să apară mult mai devreme, dar din cauza unor mici probleme am decis să-l mai amân. Astăzi o să discutăm despre unul dintre cele mai populare desene animate și probabil cel mai clasic desen animat de care știți cu toții. Și da, o să discutăm despre Tom și Jerry, care dintr-un clasic a devenit pur și simplu o franciză care stă pe un raft și așteaptă să fie salvată. Oarecum. Bineînțeles, nu uitați de acel buton de like dacă mi-a simțit măcar lipsa videoclipurilor și pe cel de subscribe pentru a rămâne la curent cu ceea ce urmează, pentru că urmează ceva foarte interesant pe acest canal în curând. Și nu uitați să-mi spuneți în comentarii despre ce desen animat ați vrea să discut în următorul video. Așa că să începem. Tom și Jerry sunt pe departe cele mai longevive personaje de desene animate. Credeai că The Simpsons e vechi pentru că a apărut în 89? Ei bine, Tom și Jerry au apărut pentru prima dată în anul 1940. Seria asta e atât de veche încât a fost împărțită în ere. Era Hanna-Barbera, era Giant Daich, despre care o să discutăm imediat. Dar pentru început, haideți să facem un context pentru seria Tom și Jerry. Tom și Jerry au fost creați de către Joseph Hanna și William Barbera în anul 1940, atunci când au decis că e momentul ca Walt Disney să fie oarecum detronat din industria desenelor animate. Ei bine, la vremea respectivă, Walt Disney era atât de bogat și de popular încât deținea un monopol al animației. Iar odată cu apariția Tom și Jerry, Walt Disney a înțeles că e nevoie să evolueze mai mult pentru a-și menține un statut în această industrie, ceea ce a rămas până și acum o regulă Disney. Probabil de aia sunt aproape peste tot, zic și eu. Dar acum să discutăm despre show-ul în sine. Tom și Jerry între anii 40 și 50 au fost desenați, creați și imaginați de Hanna-Barbera. Ei sunt de fapt creatorii Tom și Jerry. Ei au desenat, regizat, scris și publicat fiecare episod din această perioadă. Cel mai probabil asta e și imaginea la care vă gândiți când auziți de Tom și Jerry, pentru că a fost și rămâne cea mai populară serie din toate cele ce vor urma și cea mai apreciată, pentru că mai târziu seria a fost dată unui alt creator ca să facă ce vrea cu ea. Ei bine, după era Hanna-Barbera, între 40 și 50, a urmat era Giant Daich, cea mai scurtă eră care a durat doar un an, adică între 61 și 62. Această era a fost una dintre cele mai ciudate și ghinioniste din nefericire, pentru că studioul la momentul actual era în plină criză internă. Tocmai de aceea aceste episoade din Tom și Jerry sunt oarecum mai ieftin făcute, fiind folosite de MGM să treacă peste criza respectivă. După cum am spus, episoadele sunt destul de ieftin făcute din ceea ce reiese din animație, iar dialogurile originale sunt foarte prost înregistrate pentru că s-a folosit aparatură depășită la acea vreme. Astfel, această eră a fost una destul de grea pentru Tom și Jerry alături de Giant Daich, dar totuși, în ciuda momentului, această serie a avut un oarecare succes. Dar lucrurile nu aveau să rămână așa, pentru că a urmat era Chuck Jones, care a durat din 63 până în 67. În mod surprinzător, această eră, sau mai bine zis etapă din Tom și Jerry, a fost una foarte apreciată de către fani. Animația era decentă, iar Tom, după mine, era foarte bine desenat și animat. Avea expresii foarte bine definite, chiar amuzante, iar Jerry la fel părea mult, dar mult mai amuzant, cu mai multă expresivitate și mult mai animat, oarecum, având un cap puțin mai mare. Dar totuși, trebuie să ținem cont că aceste episoade care fac parte din aceste ere au fost publicate doar la cinema. Abia în 1965, Tom și Jerry au apărut la televizor. Iar după apariția lor la TV, care a avut un mare, dar foarte mare succes, Hanna-Barbera au simțit nevoia de ceva nou pentru a profita de succesul episodelor vechi de pe TV. Așa că a urmat o nouă eră Tom și Jerry care a durat din 75 până în 77. Această eră a fost brusc oprită din cauza ratingului foarte prost, urmând după aceea în anii 80 diverse parteneriate cu studioul Filmation, care nu au fost foarte bine primite, ca mai târziu seria Tom și Jerry să fie cumpărată de către compania Turner, care deținea și deține postul Cartoon Network. După această nouă conducere a apărut seria Tom and Jerry Kids, care făcea parte din noua modă Cartoon Network de la acea vreme, precum și seria Un cățel numit Scooby-Doo și multe alte serii în care personajele principale erau copii. Aceste desene animate nu au fost foarte bine apreciate din nou, iar acea modă se pare că a revenit și în ziua de azi. Odată cu seria Teen Titans, Total Dramarama, Pețele Powerpuff, da.
în care personajele sunt mult mai copilăroase. Totuși, revin la Tom și Jerry după Tom and Jerry Kids, seria a fost pusă pe pauză până în 2006, atunci când Warner Brothers au cumpărat compania Turner, astfel Tom și Jerry și Cartoon Network au devenit proprietatea lor și multe alte desene animate deținute de către Hanna-Barbera. Warner au încercat la rândul lor să refacă numele Tom și Jerry prin noi serii precum Povești cu Tom și Jerry, care a avut un oarecare succes chiar și în România, alături de ultima serie Tom și Jerry se dau un spectacol, care rulează acum pe Boomerang în România. Tot sub numele Warner au fost lansate diverse filme Tom și Jerry în care joacă rolul de eroi, spioni, merg în Oz sau la Fabrica de Ciocolată a lui Willy Wonka. Filme care și-au pierdut oarecum legătura cu seria originală Tom și Jerry, adică pe bune, supereroi, Oz, iar în 2020 o să apară un film live action cu Tom și Jerry, ceea ce e chiar ciudat. Totuși, de ce Tom și Jerry au ajuns din asta în asta? Răspunsul e destul de simplu, dar oarecum greu de explicat. Atunci când a apărut Tom și Jerry, în anii 40, episoadele erau publicate în cinema. La vremea respectivă, la cinema mergeau atât copii cât și adulți, iar odată cu TV-ul, desenele animate au devenit un produs destinat în mare parte copiilor. Odată cu diverse reguli, Tom și Jerry au devenit o țintă datorită conținutului oarecum violent pe care aceștia îl livrau și promovau. Prin urmare, seria a devenit din ce în ce mai cenzurată și prietenoasă pentru copii, dar în același timp fiind lipsă de violență. Acest lucru a pierdut oarecum din spiritul original al seriei. Prin urmare, episoadele au început să pună accent pe altceva. În ziua de azi, Tom și Jerry are numele și cam atât. De multe ori e folosită pentru a face o parodie la o poveste veche, pentru că nu e nevoie să plătească nimeni drepturi de autor, așa că producția e destul de ieftină și în final își acoperă cheltuiala. Dar odată cu acea așa zisă violență, spiritul seriei a plecat. Fără acel conflict, acele lupte dintre șoarce și pisică, seria și-a pierdut din originalitate. Să nu uităm că în ultimele filme Tom și Jerry chiar vorbesc, ceea ce din nou a distrus oarecum personalitatea celor doi. Foarte mulți fani sunt nemulțumiți de ceea ce a ajuns Tom și Jerry, pentru că dintr-o serie care nu are neapărat un scop, o poveste, o cronologie, pentru că, să fim sinceri, nu e ceva interesant sau demn de apreciat dintre un șoarece și o pisică. Pur și simplu, seria făcea o diferență foarte mare în ceea ce însemna inteligența unui șoarece și forța unei pisici. Faptul că șoarecele, adică Jerry, mereu scăpa din probleme, iar Tom era oarecum pedepsit pentru chestia asta, era satisfăcător, amuzant și lumea chiar se uita la Tom și Jerry mai de mult. Părinții mei au apreciat Tom și Jerry, chiar și bunicii mei au apreciat Tom și Jerry, fiind o serie aproape nemuritoare oarecum. Episoadele vechi încă sunt oarecum actuale, încă sunt oarecum nemuritoare, încă trăiesc parcă. Dar astăzi, seria Tom și Jerry e pur și simplu o vacă care este constant mulsă de o companie multimilionară, multimiliardară, iar noi, privitorii, nu primim decât o altă împachetare a unui show foarte vechi și încercarea de a face cu el ceva nou. Cât despre noua serie pe Boomerang, mi se pare pur și simplu o încercare de a reveni la normal, de a reveni la începutul seriei, care nu prea iese. Animația este puțin cam ciudată, pare foarte, dar foarte proastă, în timp ce animația foarte veche, acea animație dintre primele etape, Tom și Jerry, este extrem de actuală, este foarte bine pusă la punct, este foarte chiar realistă și lumea se pare că apreciază lucrurile astea, apreciază un lucru foarte bine făcut. Noua serie Tom și Jerry pare făcută foarte pe fugă, este probabil doar o încercare ca Boomerang să primească rating, iar Cartoon Network să aibă din nou în portofoliul desene animate care să atragă atenția, dar totuși, voi ce părere aveți? Dacă ați ajuns până aici, spuneți în comentarii cuvântul cașcaval și cam atât. Ce părere aveți? Cum e noul Tom și Jerry? Vă plac? Nu vă plac? Nu e prea mult discuții despre seria asta pentru că până la urmă urmă e doar un șoarece și o pisică. E bine, cam asta vă și cu acest videoclip. Vă mulțumesc foarte mult pentru vizualizare. Nu uitați de acel buton de like pentru a vă arăta susținerea și de ce le subscribe pentru a rămâne la curent cu noile videoclipuri. Nu uitați că puteți deveni membri pentru a susține viitoarele videoclipuri și bineînțeles nu uitați, mai bine zis, vă rog foarte mult să-mi lăsați recomandări despre ce desene animate doriți să discut în următoarele videoclipuri. Ca de obicei, am fost Robert, iar noi ne auzim data viitoare. Bye bye! Și încă seria Tom și Jerry aia veche pare foarte actuală, în timp ce noile serii Tom și Jerry par depășite și plictisitoare. Business, mult business și mulți bani.